Crezi că iubirea pentru viață poate schimba totul în jurul tău? Te-ai gândit vreodată că dacă tu iubești viața și ea te va iubi înapoi? Știu, sună poate un pic clișeic, dar hai să explorăm împreună această idee. Pentru că viața, acest dar prețios pe care l-am primit, depinde atât de mult de perspectiva noastră. Avem cu toții zile de vis când totul se aliniază perfect și zile în care parcă nimic nu merge cum trebuie. Însă, indiferent de circumstanțe, cred cu tărie că iubirea pentru viață poate fi acel motor puternic care ne dă forța să continuăm, să găsim lumină chiar și în cele mai întunecate momente. Și nu vorbesc despre gesturi mărețe sau schimbări radicale peste noapte. Iubirea pentru viață începe cu cele mai mici și simple lucruri. Gândește-te, un zâmbet sincer oferit unui străin pe stradă, o conversație caldă cu un prieten drag sau acel moment de liniște deplină, poate cu o cană de ceai în mână, când pur și simplu te bucuri de frumusețea naturii. Toate aceste mici bucurii, aparent neînsemnate, se adună și construiesc, pas cu pas, o imagine de ansamblu plină de dragoste pentru existența noastră. Când spunem iubirea pentru viață, ne referim de fapt la modul în care ne raportăm la tot ce ne înconjoară. Vorbim despre conexiunile pe care le creăm cu oamenii din jur, despre grija pe care le-o purtăm și despre acea bucurie autentică pe care o simțim când îi vedem pe ei fericiți. Relațiile noastre sunt oglinzi ale modului în care ne trăim viața. Fiecare zi care începe este o pagină albă, o nouă oportunitate de a face alegeri care să ne aducă mai aproape de ceea ce ne face cu adevărat fericiți, de ceea ce iubim cu pasiune. Iubirea pentru viață nu este un sentiment static, pe care îl atingi și gata, îl ai pentru totdeauna. Nu este un proces continuu, o călătorie. Pentru mine, totul începe dimineața. Înainte ca agitația zilei să preia controlul, îmi iau câteva minute doar pentru mine. Este un moment de liniște, un ritual în care îmi planific ziua, îmi stabilesc intențiile. E momentul meu de conectare cu mine însumi, un dialog interior care îmi dă direcție și claritate. Acest mic exercițiu de reflecție mă ajută enorm să cultiv recunoștința. Și recunoștința este un pilon fundamental al iubirii pentru viață. De ce? Pentru că ne învață să ne concentrăm pe ceea ce avem deja, pe abundența din viața noastră, în loc să ne lamentăm pentru ceea ce ne lipsește. Când ești recunoscător pentru soarele de afară, pentru sănătate, pentru un acoperiș deasupra capului, perspectiva ta se schimbă complet. Apoi, după acest moment de introspecție, fac mereu ceva ce îmi aduce bucurie pură. Poate fi o scurtă plimbare prin parc, ascultând sunetele orașului care se trezește, poate citesc câteva pagini dintr-o carte care mă captivează, sau poate pur și simplu desenez ceva, fără un scop anume. Aceste momente de bucurie simplă mă fac să mă simt viu, îmi hrănesc creativitatea și mă reconectează cu esența lucrurilor. Când faci ceea ce iubești, simți cum viața ta capătă o nouă profunzime, devine mai bogată și mai plină de sens. Un alt aspect esențial, poate cel mai important, este legătura cu ceilalți. Când vorbesc cu prietenii mei, cu familia mea, simt cum sentimentul de singurătate se topește. Aceste relații sunt ancora mea, îmi oferă sprijin necondiționat, bucurie și înțelegere. Faptul că sunt conectat cu oamenii pe care îi iubesc îmi amintește constant că nu sunt singur în această călătorie, uneori anevoioasă, a vieții. Când îmi împărtășesc experiențele, atât cele bune, cât și cele mai puțin bune, totul devine mai clar și mai ușor de gestionat. Și această conectare poate merge și mai departe. Implicarea în activități comunitare sau voluntariatul poate fi o modalitate extraordinară de a trăi și de a manifesta această iubire pentru viață. Când contribui la ceva mai mare decât tine, la binele comunității, primești înapoi un sentiment de apartenență și de împlinire greu de descris în cuvinte. Aceste experiențe te pot transforma în moduri pe care nici nu le bănuiai. Te învață să apreciezi lucrurile cu adevărat importante și îți oferă o perspectivă complet nouă asupra lumii. Acum, la final de zi, reflectând la toate aceste momente,
Îmi dau seama că iubirea pentru viață nu este un sentiment singular, ci mai degrabă o simfonie complexă, compusă din nenumărate emoții, experiențe și conexiuni. Și acum te invit pe tine, cel care mă privești, să faci același exercițiu. Ia-ți un moment. Gândește-te. Ce te face pe tine fericit? Ce mici bucurii poți integra în rutina ta zilnică pentru a trăi mai intens, mai prezent? Pentru că, în momentul în care începi să îți iubești viața, cu bune și cu rele, vei observa cum totul în jurul tău capătă sens. Și, ca prin magie, lumea va începe să te iubească înapoi. Dacă ai ajuns până aici, înseamnă că ești pregătit să faci primul pas către o viață trăită cu mai multă iubire și bucurie. M-aș bucura enorm să împărtășești în comentarii gândurile tale sau un lucru mărunt care îți aduce fericire. Și desigur, dacă ți-a plăcut acest mesaj, nu uita să te abonezi pentru mai mult conținut care sper să te inspire. Îți mulțumesc!